Salutare tuturor celor ce mă urmăresc! În episodul de astăzi am decis să deschid un subiect foarte de actualitate. De ce am ales să discut despre Putin când lumea e sătulă de acest nume, deoarece îl aude probabil de 100 de ori pe zi în ultima vreme? Pentru că, oameni buni, Putin pare că nu a fost niciodată mai detestat decât în prezent. Perspectiva mea asupra lui nu va fi una simplistă și generală, gen e nebun, e criminal, uite ce face. Eu voi încerca să detaliez într-o manieră mai obiectivă mai multe aspecte aici. Acum, despre Putin, probabil știți și voi pe scurt. A studiat în estul comunist al Germaniei, a fost agent KGB, se trage dintr-o familie modestă și este președintele Federației Ruse de vreo 22 de ani încoace. Ceea ce doresc eu să aduc în prim plan este că acest om, până mai ieri, era venerat de o bună parte din internauți ca fiind un patriot antiglobalist și iubitor de neam rusesc. Faima lui se cam termină astăzi. Internetul nu-l mai laudă pe Putin cum o făcea odată. Pentru mulți, el era omul care a scos Rusia din sărăcia cauzată de căderea URSS-ului. El era patriotul care stătea în ploaie, fără umbrelă, comemorându-i pe eroii căzuți în al doilea război mondial. El era omul care lăcrima când auzea imnul Rusiei. El dorea să facă Federația Rusă mare, frumoasă și independentă în fața vestului perfid și imperialist. Pe toate rețelele de socializare vedeai comentarii de laudă la adresa lui. Astăzi, galeria lui s-a diminuat mai mult ca niciodată. Lumea, în sfârșit, vede ce vedeam și eu, de mult. Îl vede pe adevăratul Putin. Fanii lui, probabil, au un șoc. A fost marele Putin o iluzie a unui erou patriot? Mai este Rusia ultimul bastion al libertății, așa cum o numeau rusofilii până mai ieri? Voi încerca să fiu puțin mai imparțial aici. Dacă stăm să reflectăm și asupra aspectelor pozitive din această imagine, putem vedea că Putin chiar a redresat Rusia pe anumite rute. Cu timpul însă, aceste îmbunătățiri pe care le-a adus au venit la pachet cu un cost cam mare pentru țara sa, ce anume democrația așa cum o știm la noi. Rușii, în mare parte, nu au nicio vină aici. Nu spun asta că mi-s mie dragi. Spun asta pentru că în ultimii 10 ani chiar au existat niște opozanți politici pe măsură împotriva lui Putin. După cum bine știm, acesta i-a scos din joc la timp în stil mafiot. Din păcate pentru unii s-a terminat mai prost decât se așteptau. Cum a reușit de fiecare dată să-și asigure victoria? Experiența de spion KGB oare ne spune ceva? Eu cred că da. Revenind la contextul actual, ceea ce Putin a vrut probabil să ne arate este că pe el îl doare fix de toți, că pentru el primează doar interesele țării sale și nu se lasă emoționat de reacția internetului în niciun fel. Ce plănuia să facă, a făcut și nu dă înapoi doar pentru că le plângem noi ucrainienilor de milă. Nici embargourile vestice nu îl vor mișca prea tare. Dimpotrivă, îl vor întărta mai mult și îl vor ambiționa să facă mai rău. De ce spun asta? Obiectivele acestui atac asupra Ucrainei sunt strategice. Va pierde puțin pe o parte și va câștiga mult pe cealaltă. Mă refer aici la resursele și pământul Ucrainei, care sunt din abundență. După, la creșterile prețului de pe piața petrolului. Mai mult, punem pe foaie și alianța destul de strânsă cu China comunistă. Putin are deci cu ce să se descurce. Nu are nevoie de acest Occident care probabil va deveni acum un dușman și mai mare decât era. Și tare mie că amenințările acestuia vor deveni realitate, într-un fel sau altul. Imaginea lui Putin, cum am mai spus-o, s-a schimbat radical peste noapte. Sincer să fiu, nici eu nu mă așteptam să treacă la fapte în Ucraina. Ce am spus într-un material anterior vis-a-vis de acesta, îmi recunosc total greșeala, ca să nu-mi facă unii observație. Putin își va duce jocul până la capăt, clar. Negocierile astea cu adversarii săi sunt de ochii lumii, după părerea mea. Rusia va câștiga sigur războiul, dar poate că mă înșel și de data asta, cine știe. Până data viitoare vom vedea. Vă mulțumesc mult de ascultare. Un șoc.